Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie. Știu că e destul de târziu, însă le-am avut și eu pe ale mele, am avut multă treabă prin casă pe la mine, m-am apucat și de, nu știu, o grămadă de programări la dentist pentru că trebuie să fac și o lucrare și cam asta e situația. Am rămas 3 zile fără să pot vocaliza și întârzi, dar niciodată nu e târziu. Așa că astăzi facem etalarea lunii noiembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetători. La mulți ani celor născuți în noiembrie, să aveți parte de o zi minunată, dragilor, și hai să vedem. Nu vom face crucea celtică, vom scoate o carte ca energie principală a lunii și apoi vom scoate clarificări și din acest set de oracol vom scoate provocarea și surpriza. Hai să vedem. Săgetătorii mei frumoși. Energia lunii pentru voi, autovalorare. Poate că luna noiembrie este una foarte, hai să o numim, avantajoasă pentru voi, pentru a începe un proces de autovalorare. Iubiți-vă mai mult, dragii mei, învățați să vă puneți pe primul loc. Nu uitați că mereu spun că cea mai importantă persoană din viața noastră suntem noi și nu este vorba despre a ne duce către narcisism sau egoism, ci pur și simplu să înțelegem că dacă noi nu ne percepem ca fiind sau având dreptul, ca fiind valoroși și având dreptul să având dreptul să nu neapărat să fim, ci având dreptul să ne, Doamne, apreciază-te, iubește-te, pentru că e cel mai important lucru. Nu ai cum să zici că iubești iubești o altă persoană dacă nu există iubire pentru tine. Da. Așadar, autovalorare. Și aici, la capătul cărților, avem introspecție. Poate că, de ce nu ar trebui să stai mai mult cu tine în această lună? Să stai de vorbă cu tine. Avem numărul 45. Sunteți a treia zodie în care îmi atrage atenția cifra care se află pe acest card. Pe acesta avem numărul 61, nu cred că îl vedeți, e undeva pe aici. Da? Măriți imaginea dacă vedeți, aici avem 45, este aici. Ori aveți 45 de ani unii dintre voi, ori alții dintre voi poate sunteți născuți în 61, de ce nu? Și aici, nu știu ce legătură au cifrele astea, importante că mi-au atras atenția. Hai să vedem care-i treaba. Ce clarificări obținem aici în legătură cu această energie? Marele preot, autovalorarea, regina de monede și asul de monede. Voi mai scoate 3 cărți. 10 de cupe, wow, foarte tare. Dragii mei, mi-am lăsat impresia că unii dintre voi nu vă faceți arată norocului, nu că nu vă faceți văzuți în familie, vine să spun, și moartea, wow! Aici vorbim despre, ok, luna noiembrie pentru săgetători este de a se impune, dar nu a-ți impune din punct de vedere egoic, da? A te impune tu să fii respectat, să fii văzut, să fii tratat cum trebuie în sânul familiei, are legătură cu familia. Pentru unii dintre voi se repetă o situație care trebuia de mult schimbată. Această situație poate are de văzut cu respectul. Poate femeia, Doamne ferește. Da, am văzut aici regina de monede. Poate familia, toți membrii familiei tale nu te tratează cu respect. Și aici e vorba despre a te autoimpune. Însă nu cu pumnul în masă sau cu piciorul în prag, ci pur și simplu să știe lumea că tu meriți să fii respectat pentru că existi. Ești o persoană foarte generoasă, ești o persoană foarte, hai să o numim așa, grijulie față de ceilalți, însă pare că nu ești valorat pentru că tu nu te valorezi pe tine
la nivelul la care ar trebui să te valorezi. Când o persoană este generoasă, și nu ne referim doar din punct de vedere financiar, de foarte multe ori greșim să gândim, asociem generozitatea doar cu materialul, nu e doar despre asta, este despre ființa în sine, da? Eu sunt generoasă prin, nu știu, uite, fac aici materiale gratuite, sunt generoasă pentru că dau de foarte multe ori, da? Toată atenția mea este concentrată pe o persoană, nu contează. Când atenția este concentrată din mărinimie pe ceva anume, pe cineva anume, înseamnă generozitate. Tu oferi stabilitate, oferi bunăstare, oferi tot ce e mai bun în tine și nu ești respectat pentru asta, dragă săgetător. Inclusiv în familia ta nu ești respectat. Așadar, nu-ți rămâne altceva decât să înveți, pentru că nu e de acum. Se repetă constant această lipsă de apreciere în ceea ce te privește. E nevoie să schimbi lucrurile radical. Lucrurile, mă refer la comportamentul tău. E ok să fii generos, însă trebuie să înveți să fii generos înțelept sau, într-un fel, da, cu înțelepciune. Învață să fii generos cu înțelepciune. Nu să fii mână largă, nu să fii suflet larg, nu să fii, da, fără să te gândești la tine, fără să te apreciezi pe tine. Fă o introspecție interioară și vezi ce lucruri ai nevoie să schimbi ca să ajungi într-adevăr să fii respectat așa cum meriți. Despre asta este vorba, este munca pe care trebuie să o faci în această lună noiembrie, dragă săgetător. Inclusiv vorbim la un loc de muncă, dacă e vorba despre o instituție, da? Marele preot poate fi figura unei instituții. Fă-te văzut și fă schimbări în comportamentul tău, nu mai fi cu capul plecat, nu mai fi tu cel care întotdeauna zice, cel care preia sarcini de responsabilități, nu fi tu primul, da, care ridică mâna sus, nu, mai lasă și pe alții, schimbă-ți comportamentul inclusiv la job, dacă este vorba despre asta, poate fi și despre asta, nu? Hai să vedem provocarea, dragii mei săgetători, provocarea lunii noiembrie pentru voi. Avem furtuna aici, poate că vor veni anumite evenimente în viața ta în luna noiembrie care te vor provoca nu să fugi, ci să înțelegi că orice, hai să spunem, orice furtună are și un final, da? Chiar dacă vin lucruri care te vor provoca, nu vor fi pentru a dura mult timp în viața ta. După furtună iese soarele întotdeauna, mesajul este ăsta. Orice uragan ajunge la finalizare, da? Se va termina, se va disipa. Nu fugi de probleme, vine să spun. Nu fugi, întâmpină-le cumva cu fruntea sus, împărăteasa, wow. Da, trebuie să ai încredere în tine. Să știi să ai, îmi vine să spun, să înfrunți provocările în această lună cu capul sus, cu eleganță, ca o doamnă. Mă rog, mă înțelegi și dacă ești bărbat, da? Cu fruntea sus, cu acea poziție de încredere totală în tine. Unde să nu îți pierzi cumpătul în fața problemelor. Și avem luna, poate fi vorba despre probleme din trecut, ori se repetă un scenariu din trecutul vostru, ori cineva din trecutul vostru vă ațâță și da, e o provocare aici. Tu va trebui să știi să faci față cu capul sus și cu eleganță. Nu răspunde la provocări cu, nu știu, n-aș spune ură,
Nici cu frică, atenție, da? Deci aici hai să facem diferența. Luna poate să ne vorbească despre frici, traume și așa mai departe. Sau ranchiună, poate să fie ceva ce noi am acumulat și ne sufocă atâta acumulare de furie într-un fel sau altul, da? Fii elegant. Indiferent ce provocare vine către tine, încearcă să nu fugi de ea, ci să o tratezi ca o persoană care știe să își rezolve problemele oricât ar fi de complicate. Hai să vedem surpriza pentru voi. Uf, ia să-mi cadă jumătate de cărți. Surpriza pentru săgetători, ok. Lumea te așteaptă. Aici avem o persoană care pare că doar ce s-a trezit din somn, se întinde, așa, puturoasă, da? Vorbim despre faptul că, hai să spunem, viața trebuie înțeleasă ca și cum fiecare zi este o nouă oportunitate de a face ceva nou, de a schimba ceva în viața noastră. Vorbind din punct de vedere al surprizei, poate fi vorba aici despre nu știu dacă neapărat evenimente, hai să le numim evenimente, care, pe lângă faptul că pot veni evenimente provocatoare pentru tine, da, de probe, în același timp vin și evenimente bune care să îți arate într-un fel sau altul că viața merită trăită, că merită să te trezești în fiecare zi și că merită sau că ai de ce să fii într-un fel sau altul recunoscător că te-ai trezit în acea dimineață, da? Hai să vedem, sau, mă rog, că te trezești în fiecare dimineață și că viața te așteaptă, de ce nu, ca tu să faci și lucrurile altfel. Soarele, wow! Da, dragii mei, da, avem cavalerul de spade. Putem să vorbim despre unii dintre voi care îmi vine să spun că este important să înțelegeți că viața, indiferent cu ce vine către voi, indiferent de câte schimbări trebuie să facem, indiferent de cât de mult trebuie să ne respectăm pe noi înșine sau să ne facem respectați, indiferent câte lucruri din trecutul nostru se pot repeta și câte traume avem posibilitatea să înțelegem în ziua de astăzi, da, că viața merită trăită din plin, cu bune, cu rele, însă nu este o luptă. Dacă ar fi să luptăm pentru ceva în această viață, este să luptăm să fim fericiți. Fericirea nu vine de-a gata, dragii mei, nimeni nu e fericit dacă stă așa degeaba sau dacă e prea generos sau dacă nu se valorează pe el însuși sau dacă nu își face din când în când introspecții interioare să-și vadă și negura, da, și umbra lui. Despre asta e vorba. Așa că, ce să zic, mai mult de atât, nu știu dacă am putea să mai interpretăm și altfel. Luptă ca în fiecare zi când te trezești, să îți pui ca obiectiv, într-un fel sau altul, ca acțiunile tale să fie pozitive, acțiunile tale să fie, de ce nu, de eliberare, dacă ai nevoie să scapi de ceva apăsător, dacă e nevoie să îți ierți anumite lucruri sau să te eliberezi de anumite poveri din trecutul tău, de ce nu, în fiecare zi ai șansa să faci lucrul ăsta. Evenimentele ca surpriză care pot veni către tine începând cu această lună noiembrie pot fi evenimente care să-ți indice, să-ți arate faptul că atitudinea ta trebuie să fie bătăioasă în ceea ce privește fericirea, eliberarea și, nu știu, zic cum vrei, dacă vrei să zici iertare, dacă vrei să zici
Spune cum vrei tu acestui soare. Vindecare, habar n-am. Fericire, succes. Atitudinea ta trebuie să fie către această energie de optimism, pardon, da? Optimism și aici, bineînțeles, să nu uităm că vorbeam despre eleganță și nu despre frici. Cam asta este, hai să spunem, imaginea lunii noiembrie pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!